Salutare! Astăzi, la Mănăstirea Ciuflea din Chișinău, a fost adusă o icoană făcătoare de minuni. Iată de ce acest video este dedicat icoanelor făcătoare de minuni. Acest fenomen este renumit și unul foarte răspândit în Biserica Ortodoxă. Cele mai renumite sunt icoanele făcătoare de minuni ale Maicii Domnului. Din Rusia, ele au denumiri ca Vladimirskaya, Iverskaya, Многообразная, Корсунская, Казанская, Семистрельная, Скоропослушница, Иерусалимская, Знамение, Державная, Валамская, Вифлеемская, Федоровская, в родах помощница, Спарительница хлебов, Млекопитательница, Неупиваемая чаша, Прибавление ума, Воспитание. Uf! Și noi în Republica Moldova avem o icoană făcătoare de minuni a Maicii Domnului. Probabil cu toți o cunoașteți, cea de la Hârbăvăț. Foarte multe din ele au anumite specializări. Temăduitoare de cancer sau tumori, boli în gât, diverse traume, dureri de dinți sau urechi, aducătoare de minte, apărătoare de casă, de incendii, de inundații și de multe altele. Acele icoane sunt aduse la mănăstiri și parohii, unde vin mii de pelerini pentru a se închina și a se ruga conform specializării fiecărei icoane. Noi avem icoane în biserică și acasă, la care ne rugăm nu lemnului și vopselei, dar chipului înfățișat în acea icoană. Respectiv, orice chip al Maicii Domnului reprezentat în icoane, noi oricum ne rugăm ei, născătoare de Dumnezeu. Și dacă se întâmplă vreo minune supranaturală, ea nu este făcută de icoană, ci de Dumnezeu sau de Sfinți. Noi nu putem avea icoane făcătoare de minuni și nefăcătoare de minuni a unui Sfânt sau Dumnezeu. După logica promotorilor icoanelor făcătoare de minuni, aceste icoane ar trebui să facă mereu vindecări și minuni pentru cei care le venerează. Eu cred că cei care ne aduc aceste icoane făcătoare de minuni în parohii și în mănăstiri profită de lipsa catehezei credincioșilor, de lipsa cunoștințelor credinței ortodoxe. Căci credincioșii se pot ruga la acel Sfânt chiar și fără icoană. Îmi pare foarte rău că mulți preoți nu prea învață că noi în Biserica Ortodoxă avem ceva mai deosebit decât o icoană. Îl avem pe însuși Hristos, care ne oferă sângele și trupul său spre hrană. Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică. Și acest trup și sânge ni se dă sub forma pâinii și a vinului la orice liturghie și în orice parohie ortodoxă din lume. Cu siguranță ați auzit expresia să te împărtășești. Da, să te împărtășești însăși cu Hristos, cu sângele și trupul Lui. Hristos la fiecare liturghie este cu noi, prin cuvântul Evangheliei și prin această împărtășire. Mai așteptați voi oare o altă minune cu icoane aduse? Este bine că avem icoane și frescă în biserică. Ele ne sunt ca o Evanghelie și ca o istorie a bisericii noastre ilustrată. Ne creează acea atmosferă de comuniune a Sfinților și ne ajută să ne îndreptăm gândul spre cei reprezentați în ele. Pe site-ul Mitropoliei Chișinăului și a întregii Moldovei a fost publicată istoria acelei icoane care a fost adusă astăzi în Mănăstirea Ciuflea. Acea istorie ne spune că, în secolul IV, din icoană s-a auzit un glas de preîntâmpinare a monahilor despre venirea piraților. Dar pruncul Hristos, acoperind buzele Maicii sale, a spus: "Nu te milostivi, Maica mea, de acești păcătoși, lasă-i să fie pedepsiți prin năvălirea piraților, după cum merită." În final, Fecioara Maria nu a ascultat pe Hristos Dumnezeu și a preîntâmpinat pe monahi. În istoria dată nu se vorbește despre un oraș păcătos, ca Sodoma și Gomora, ci despre o mănăstire de monahi de pe muntele Athos. Oare ce păcate ei săvârșeau în acea mănăstire dacă Hristos a vrut să-i predea morții? Cum este Hristos în care voi credeți? Crud, pedepsitor, ucigător, nimicitor sau blând, iertător, bunul păstor, care nu vrea moartea păcătosului, ci ca să se întoarcă și să fie viu. Îndemnul meu către ierarhii și preoții Bisericii Ortodoxe: încetați să mai călătoriți cu icoanele prin parohii. Implicați credincioșii să participe activ la Sfânta Liturghie, împărtășindu-se cu trupul și sângele lui Hristos. Toate bune!